Bine ați revenit la Echilibru! Astăzi vorbim despre nevoia umană de compasiune, împărtășire, de a ajuta. Este poate cel mai nobil sentiment să ajutăm pe ceilalți și să fim ajutați. Avem o stare de bine, o trăire împlinitoare atunci când îi ajutăm pe ceilalți, în mod special atunci când au nevoie și cumva o facem nu doar din altruism, ci și gândindu-ne că la un moment dat vom fi și noi ajutați. Este cumva ca o poliță pe care o pregătim pentru zile negre și pentru momente dificile. Este totodată și o modalitate în a tria oamenii din jurul nostru. Cine ne ajută, pe cine ajutăm. Sunt însă și persoane care cumva rămân tributare acestui ajutor. Consideră în permanență că oamenii suferă și au nevoie să fie ajutați. Se inserează în contexte și chiar dacă nu în mod special să caute astfel de persoane, atunci când le găsesc, pur și simplu au o atracție magnetică și nu pot da drumul. Vor să ajute în orice fel posibil. Absolut orice persoană. Vorbim aici despre complexul salvatorului. Este acel om care își dedică viața ajutorului celorlalți. Este acel om care nu există în afara acestui comportament de a da ajutor. Problema apare nu atunci când ajută, ci cum ajută și apare dacă oferă ajutor fără să-i se ceară. Întotdeauna putem ajuta pe cineva doar dacă persoana respectivă își dorește să fie ajutată și dacă cere ajutor. Și un ajutor specific, un ajutor anume. Pentru că dacă ne punem în papucii celelalte persoane, ca să folosim o expresie uzuală, vom constata că, în general, oamenii nu au nevoie de ajutor. Au nevoie de susținere, au nevoie de înțelegere, au nevoie de compasiune, au nevoie de împărtășire, dar nu de ajutor. Poate părea un pic contradictoriu ceea ce spun acum, însă dacă vă uitați un pic cu atenție, veți observa că fiecare om are resursele sale de a face față situațiilor. Nu spun să nu ajutăm pe nimeni niciodată, dimpotrivă, sunt de acord cu ajutorul celorlalți, însă și profesia mea vorbește despre a ajuta și mai ales a fi acolo pentru oamenii care au nevoie de ajutor și cei care îl solicită. Însă, din experiența mea pot să vă spun că nu toți oamenii vor să fie ajutați. Unii oameni vor doar să fie ascultați, alții vor doar ca cineva să înțeleagă, alții vor doar ca cineva să empatizeze cu ei, să le simtă durerea, să le împărtășească durerea, ca ei să se poată echilibra. Acesta este și ideea psihologiei în sine. Poate oferi suport, poate oferi sprijin, poate oferi metode, dar mai mult decât atât, dincolo de orice, este vorba despre a înțelege pe altcineva, indiferent dacă are dreptate sau nu are dreptate. Un ajutor real nu vine niciodată prin judecare sau a cumva critica, a-i spune ce nu face bine și te ajut eu să faci mai bine. Nu este adevărat. Fiecare om are propria lui resursă și propria lui capacitate de a face să-și fie bine, doar nu știe cum. Sau poate este doar prea prins în niște idei disfuncționale, în niște mituri de familie sau niște prescripții sociale pe care, fără să vrea, le-a înmagazinat de-a lungul întregii sale vieți, prin educație, prin experiențe de viață, prin teamă sau prin modele de viață. Dar întotdeauna nevoia de a ajuta vine către celălalt. Este în principal un gest altruist. Ne punem pe noi mai prejos decât celălalt. Celălalt are mai multă nevoie decât noi.
de ajutor, de susținere, de conținere și atunci îl oferim. Problema se pune atunci când persoana care oferă ajutor nu ține cont de nevoia reală de ajutor a celuilalt. Îi se pare că are nevoie de ajutor. Rezonează poate cu dificultățile lui și cu trăirile lui și atunci se erigează cumva într-un rol de mai bun decât el, de superioritate. Când ajutăm pe altcineva, se pune automat problema că noi avem vreo abilitate specială de a-l ajuta pe celălalt sau avem ceva ce celălalt are în deficit. Ei bine, această percepție este cumva greșită. Celălalt nu are în deficit. Faptul că are nevoie de înțelegere înseamnă că are trăiri emoționale. Da, suferă. Da, trece printr-o perioadă dificilă. Are greutăți. Are nevoie să fie înțeles. Nu are nevoie de altcineva să repare în locul său. De obicei, persoanele care își erigează acest drept cumva de a ajuta pe ceilalți, când vorbim de complexul salvatorului, vorbim despre un exces. Iar aceste persoane folosesc această nevoie umană de a ajuta în exces. Ajută pe toată lumea, chiar dacă au nevoie, chiar dacă nu, chiar dacă li se cere, chiar dacă nu. Dacă nu li se cere, devin intruzivi în numele unei calități până la urmă. Dar să faci bine cu forța nu se poate. Mai mult decât atât, complexul salvatorului presupune să trăiască doar din acest comportament, din această atitudine de intrajutorare, până la urmă, întrajutorare. Complexul salvatorului înseamnă că renunță la propria persoană. Dar, oare de ce se întâmplă acest lucru? Persoanele care suferă de acest complex al salvatorului sunt ele însele traumatizate. Au suferit, au fost în probleme și n-au fost ajutate și vor să ajute. Trauma este încă reală, încă există. Și de aici o nevoie compulsivă de a ajuta pe ceilalți. De aici nu mai triază cine are nevoie într-adevăr de ajutor sau cum, ce fel de ajutor. Trauma este păstrată, nu este depășită. Sunt persoane care suferă, care ele însele au nevoie de ajutor. În această relație dintre cel care ajută și cel care are nevoie de ajutor, până la urmă este o relație bilaterală. Ambii au nevoie de ajutor. De aceea și persoana care ajută se erigează în acest rol, pentru că ajutându-l pe celălalt se ajută pe sine, oferindu-i sfaturi, implicându-se în mod determinat în a-l ajuta pe celălalt, totodată face lucruri pentru sine. Deseori, așa numita victimă devine salvatorul celui care inițial a vrut să ajute, chiar fără să-și dea seama. Pentru că însăși mulțumirea, însăși zâmbetul pe care îl oferă la sfârșit, satisfacția pe care o trăiește, este eliberatoare pentru cel care salvează. Este ca și cum a reușit să-și salveze propria dramă, să-și rezolve propria dramă, să reușească să se salveze pe sine. Astfel de persoane nu reușesc să considere faptul că ei înșiși merită salvați, că ei înșiși pot fi salvați și atunci apelează la acest comportament, să ajute pe altcineva. Nu sunt conștienți că în mod evident cer ajutor. Cer ajutor în modul cel mai banal și mai frumos posibil, ajutând. Este necesar să vedem că și cei care au nevoie să ajute pe ceilalți la rândul lor au nevoie să fie ajutați.
Pentru că aici nu vorbim despre un schimb pe schimb, nu vorbim despre o relație de troc, fac ceva pentru tine și faci ceva pentru mine, ci vorbim despre sentimente și emoții profunde, vorbim despre capacitatea de a împărtăși, de a empatiza, de compasiune, despre valorile profunde umane care se duc către identitate, către existență și către merit sau nu merit. Toți oamenii merită să fie ajutați și toți oamenii merită să fie salvați dacă au nevoie și atunci când au nevoie. Sigur, avem nevoie de o mână de ajutor din când în când în viața noastră și sigur putem să oferim și noi la rândul nostru o mână de ajutor. Cel mai bine este să știm că atunci când avem nevoie de ajutor să o recunoaștem și să o cerem în mod adecvat, ca celălalt de lângă noi să știe exact ce ne poate oferi și exact cum ne poate ajuta. Să nu fie nici prea mult pentru celălalt, nici prea mult pentru noi. Sunt și persoane care nu acceptă să fie ajutate și deseori persoanele care suferă de complexul salvatorului nu acceptă să fie ajutate. Nu consideră ca o problemă, ci pur și simplu se consideră oameni buni. Sunt oameni buni, dar au nevoie de ajutor. Au nevoie de această sensibilitate și vulnerabilitate umană să o împărtășească, să fie pe mâini sigure. Exact acesta este singurul lucru care îi salvează până la urmă, pentru că aceasta manifestă. Acesta este lucru pe care îl strigă prin comportamentul lor. Este important să știm acest lucru și este important să venim către ei. Putem să primim ajutor și dacă nu avem nevoie de ajutor. Dar și cei care oferă ajutor, e important să știe că atunci când ajutăm pe cineva care nu cere ajutor, practic îi anulăm posibilitatea de a se mai ajuta singur. Îi anulăm posibilitatea de a se reașeza în propria dinamică. Nu îi oferim echilibru, ci pur și simplu îl învățăm pe celălalt că nu poate. Sunt persoane care consideră că nu pot și atunci așteaptă permanent ajutorul. Sunt și persoane care consideră că ceilalți nu pot și atunci își oferă constant ajutorul. Important este să credem că toată lumea poate, ci are nevoie doar să știe cum. Cum pot să afle și printr-o introspecție, o căutare în sine și cerând ajutor specializat. Depinde de situație, de cât de gravă este problema în sine și de cât de profundă este trăirea, pe cât de mare este frica și sentimentul de blocaj. Dar cât timp suntem în realitate, cât timp ne cunoaștem pe noi, niciodată nu suntem neputincioși. Contextul este ceea ce noi creăm conform nevoilor noastre. Dacă ne simțim neputincioși, înseamnă că ne-am neglijat nevoia de acțiune. Dacă vrem să ajutăm pe ceilalți în mod special și pe oricine găsim, înseamnă că ceva în interiorul nostru este rănit și doare și avem nevoie mai degrabă să ne întoarcem către noi, să mângâiem un pic sufletul, să căutăm sursa durerii și să facem ceva cu ea. Dacă nu ne descurcăm singuri, putem să cerem ajutor. Este în regulă. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harpur și până data viitoare, rămâneți în echilibru.